Mufasa ne-a îngrădit prea mult în ceea ce privește vânătoarea. Când eu voi fi rege, cei puternici vor putea să ia orice, pentru că burta unei hiene nu-i niciodată plină. Mufasa e prea puternic pentru a fi provocat. Cu vremuri regale apuse și hiene alături acum, schimbări văd acum chiar opuse. Vis nou vom aduce, vă spun. Eu știu că puterile voastre contează enorm în regat. Eu am o viziune măreață, hiene și lei în senat. Să vorbim despre rege și țară, vorbim despre aceste schimbări. Un plan o să facem, rapid o să-l coacem. Voi fi doar al vostru aliat, rege bun. Voi fi fără fițe sau intrigi. Voi fi respectat ca minunea ce sunt. Regii vechi o să-i înlocuim, ne unim. O să fim pregătiți.